Rambo de Paris, cum este supranumit de câteva zile după ce și-a arătat mușchii, președintele Franței, lui Macron, mai vine cu o prorocire mai prăpăstioasă decât cele anterioare. Și anume că România, Republica Moldova și Polonia ar urma să fie atacate de către armatele Federației Ruse. Sigur că nuanțează această prorocire și spune că asta se va întâmpla dacă statele europene, care sunt întrunite acum într-un summit, nu vor ajuta financiar într-o măsură corespunzătoare Ucraina pentru ca acest stat să reziste în fața asaltului armatelor Federației Ruse. O soluție pe care o susțin câteva state europene este ca dobânzile încasate din miliardele înghețate, 400 de miliarde înghețate, aparținând Federației Ruse, dobânzile care și ele se ridică la câteva miliarde pe an, să fie direcționate către Ucraina.